Cu certitudine, dimineața zilei de 9 decembrie nu a început deloc bine pentru 4 persoane. Este vorba de persoane implicate în 2 accidente rutiere care s-au produs aproximativ la aceeași oră, în jurul orei 8 dimineața, pe aceeași stradă, Pandurilor, situată în municipiul Reghin. Primul eveniment a avut loc chiar la această trecere de pietoni, situată în apropierea sensului giratoriu de pe strada Pandurilor. Un pieton de 18 ani a fost lovit aici de o mașină. Celălalt accident s-a produs la doar câteva sute de metri distanță și anume la intersecția străzilor Pandurilor cu Vânătorilor. În cursul acestei dimineți, în jurul orei 8:20, ne-am înregistrat cu 2 accidente rutiere soldate cu victime pe raza municipiului Reghin la 2 treceri de pieton. În ambele cazuri este vorba de neacordare de prioritate la trecerea pietonilor pe trecerea de pietoni. Cele 2 victime au 63, respectiv 18 ani. Eleva de liceu a ajuns în stare destul de gravă la spitalul din Târgu Mureș, iar vârstnica a fost rănită ușor. Instanța va decide cei care se fac vinovați de producerea accidentelor. Cert este că strada Pandurilor din Reghin este o arteră relativ dreaptă, pe care șoferul este tentat să calce tare accelerația. Au mai fost accidente aici, la această trecere de pietoni? Acum recent nu. Nu știu cum. Cum se circulă aici? Cum merg mașinile? Foarte, foarte tare merg. Trebuie să aștept la trecere ca să treci dincolo. Nu dă prioritate. Cum rămâne însă cu pietonii care se angajează în traversare pe trecerile de pietoni fără a se asigura în prealabil? Polițiștii le amintesc acestora că, deși au dreptul să traverseze, sunt obligați să se asigure că nu-și pun viața în pericol. Minorii și cei care nu posedă permis de conducere par să fie cei mai neglijenți atunci când vine vorba de a traversa prin locurile permise, pentru că ei nu conștientizează situația în care se află șoferul. În accidentele de astăzi, conducătorii auto vor fi cei anchetați. În ambele cazuri se efectuează cercetări sub aspectul comiterii infracțiunii de vătămare corporală din culpă, se va întocmi dosare penale conducătorului auto și se va da soluție prin parchetul de pe lângă judecătoria Reghin. Evident, nimeni nu-și dorește asemenea evenimente rutiere care, chiar dacă nu sunt grave, atrag o sumedenie de complicații care țin de starea de sănătate a celor implicați în evenimente, cât și de pagube materiale. Iată de ce atenția trebuie să fie prioritară în momentul în care ne aflăm în trafic. Pentru Jurnal de Reghin, Marcela German și Șebeși Sobolci.